Hei, știu că dacă mă aud foarte pițigăiată de parcă aș avea, cred că 4-5 ani. Eu am mai mulți ani, dar nu vă spun câți ani am. O să vă spun doar că am mai mult de 8 ani. Da. Mobizen nu e de vină, adică aplicația cu care filmez chestia asta rotundă. El e de vină sau YouTube-ul, nu știu. YouTube-ul. Îmi schimbă skin-ul pentru că da, eu mereu îmi schimb skin-ul. Da. Eu am mai mult de 8 ani și că vocea mea se aude. Pentru că da. Bye!